Minecraft, dar dacă murim, pierdem tot. Și trebuie să găsim un diamant ca să câștigăm meciul. Mă rog, episodul. Ați înțeles. Așa, revenim la ale noastre. Dați un like și un subscribe, clasica replică, și un coment și un share, clasica replică, iarăși clasica replică, un coment, am mai zis odată un coment și un share, mă rog, ați înțeles voi. Așa, hai să așteptăm să intrăm. Așa, așteptăm. Și în câteva secunde intrăm. 10, 9, 8. Mă rog, nu mai contează. Hai să începem. Deci ați înțeles ce trebuie să facem. Trebuie să supraviețuim și dacă am murit, pierdem tot. Și se termină și videoclipul automat. Și ca să terminăm trebuie să găsim un diamant. Hai să căutăm un diamant și să încercăm să nu murim. Așa, mergem, nimic acolo. De ce mă uit în ambele părți și zic de mă rog, sunt creier mare, da? Ia uite, porculeț. Mă, tu întorci fundul la mine? Mă, tu știi cine sunt eu? Ia, hai să ne batem. Ia, te bat. Ia, ce mă, mai ești șmecher? Îmi întorci și fundul mie. Nu mai ești. Așa, mă rog, dar eu ce fac acum? Eu mă plimb. Hai să facem și noi, clasic. Să facem un crafting, să ne facem unelte, să facem de toate. Și spargem copacul, tăiem copacul, de fapt nu spargem. Așa, tăiem toate bucățile. Așa, apropo, scrieți RIP porc în comentarii. Așa. Facem acum. Și din câte știți, episodul trecut am avut o problemă cu chestia asta, cu nu mai mergea efectiv să facem de-abia puteam să facem pâine. Știți că ați văzut. Erați bănuiesc că v-ați uitat. Dacă vă uitați la ăsta, înseamnă că puteți vă uita și la acela. Și e serie, apropo. Adică dacă vă uitați la ăla, trebuie să vă uitați prima oară la primul și pe aceea la ăla, pentru că ăla e al doilea și ați înțeles voi, mă rog. Și hai să facem. V-am explicat, dar v-am indus în eroare. Și facem asta, ne mișcăm și facem gaură. Săpăm. Săpăm. Am ajuns. La piatră am ajuns. Nu mă băgați în seamă. Nu mă băgați în seamă. Mă rog, hai să terminăm că nu știu, sunt amuzant. Nu știu, scrieți în comentarii dacă sunt amuzant. Dar nu cred că sunt amuzant. Și așa, hai să mergem jos și să spargem multă piatră. Pentru că și spargem multă piatră. Am zis de atât de multe ori multă, încât acum multă mi se pare ceva. Ce? What? Multă? Ce ciudat sună. Pe bune. Parcă și voi așa vă ia un pic. Și la cât de mult am zis multă, acum parcă vi se pare ciudat, este? Recunoașteți că vă prind oricum. Așa, hai să mergem sus.
Așa. Hai să luăm sabie, hai să luăm... Mamă, ce mă și miram că m-am uitat jos, aveam destulă piatră. Dar cum se făcea că nu mai mergea să fac nimic, dar de fapt era pentru că nu mai aveam bețe, mă rog, ați înțeles voi. Așa, hai să mergem să facem, mă scuzați, să facem și un tot șpor, să-l punem aici, să spargem crafting-ul și să continuăm aventura. Strigăm ura! Uite văcuța. Văcuța Milka chiar. Da, chiar că scrieți în comentarii dacă scrieți, nu știu ce să scrieți. Dacă ați ajuns până în momentul de față, scrieți floricică roșie sau floare roșie. Dacă ați ajuns până aici. Și așa, hai să căutăm. Mamă, hai să fim așa într-o continuă căutare. Da, ce-a fost cu faza asta? Mă rog, hai să tăiem pumpkin. Așa. Pumpkin sau pumpkin? Mă rog, nu mai contează. Căinușa. Hai să tăiem. Hai. Bă, tu ești mai deșteaptă ca mine? Hai. Gata, nu mai ești. Uite, floricici rozi. Mamă, ce m-a speriat de cățelul ăsta. Ce m-a speriat de tine, mă. Așa, continuăm drumul. Hai, de fapt, da, ne continuăm drumul și hai să tăiem oaia. Ca să ne facem pat în caz de să face seară. Și, mă rog, ar fi bine măcar să găsim un village. Uite, încă o oaie, da. Așa, mă rog. Cum se face că n-am murit și am sărit direct pe ea? Da, mă rog. Nu mai înțeleg nimic. Uite porcul. Scrieți RIP. Nu. Al doilea porc a murit. Gata, deci de acum omorâm toți porcii. Hai să mâncăm carne crudă, chiar dacă avem bani să ne facem din ăla. Ia uite. Ia. Uite oaie. Hai să ne facem pat. Și gata, ne facem pătuți. Mă rog, ne facem pătuți dacă nu găsim. Opa. Cred că pe bune mai avem nevoie de fix un iron. Mamă, mămicule, lele. Era să mă duce, lele. Nu, mamă, am zis că aici se termină videoclip. Așa. Mi-e frică să merg acolo. Dar este așa. Hai să activăm și noi coordonatele. Până la urmă.
Sau le avem sus? Nu le avem. Așa, hai să căutăm. Hai să căutăm să se încarce ăsta prima oară ca să putem să căutăm. Și hai să mergem în jos. Uite, show coordonate, yes. Unde e aeronul? Că știți că am văzut un aeron de acolo de sus. Dar nu cred că doar așa de mică era. Părea mult mai lungă de afară. Mă rog, anyways. Mamă. Hai să ieșim mai repede. Repejor. Hai să spargem aici. Și hai să o tulim. Pentru că, da. Ați înțeles voi. Cum pot să scap și eu de aici? Mă apuc să urc. Mamă, sunt tryhard. Vreau să zic că sunt tryhard, dar m-a oprit. Așa, hai să urcăm. Hai să facem pat. Repede. Hai mă, ce fac cu cobblestone? Hai să intrăm repede la pat. Facem pat. Punem pat. Ne culcăm pe pat. Și ne trezim cu mare păianjen pe noi. Da, exact ce ziceam. Cred că până... What the f... Bă! Pleacă de aici. Te rog eu. Da. Cred că aici se va termina videoclipul. Că nu mai am scăpare. Mă urmărești 30 de miliarde de chestii. Băi, frate! Bă, voi vedeți? Mă rog, cred că nu mă mai urmăresc acum. Hai să ne culcăm repede. Unde vezi, mă, tu monștri? Băi, frate! Da. Hai că am făcut treabă. Cam asta a fost videoclipul nostru de astăzi. Ne vedem la următorul clip. Dacă ați ajuns până aici, scrieți ce scrie aici. IOYOUDIED și semnul exclamării. Și cam asta a fost videoclipul nostru de astăzi. Vă aștept la următorul videoclip challenge. Scrieți în comentarii care vreți să fie următorul challenge, videoclip, cu ce vreți să fie. Și